Sunt alături de Silvia. O colega mea. Se aude miluța asta? Se aude, da. Și pot să-l postez. Stai să vedeți cum câștigă runda. Cum să pun muzică în loc de sunet? Ba da, pune muzică, când te postez. Vreau eu să pot postez. Păi crezi că pot face rost de 2000 de like-uri? 2 capa. Da, 2 capa peste 2 săptămâni. Instant, mă! Am făcut și eu cu banii. Eu vreau să fac creditele astea. O să le iau pe Mortis. Asta o să facem un videoclipă de azi. Tare! Și punem muzică tare. Islan. Câștigăm runda asta. Nu ai cum să se aude doar ce este scandal? Nu se audă vorbele noastre, să se audă doar sunetul de aici. My mind is clear. Doar sunetul de aici? Da, doar sunetul. Facem un filmuleț! Dă like, nu mă încânt, dă like. Linca nu are voie să facă de la doctor. Să trebuia doar să te bucați în măridă și să faci sub mușerel. Nu mă lăsa să merg cu sandalele. Cu sandale, asta zic, nu te lăsa cu sandale, vreau să mergem mai repede. Să zic că înțeleg acum. Că ești așa mai lăluie, da? Uneori trebuia să... Facem un filmuleț! Facem un filmuleț! Dă like. Dau ăsta pe Instagram. Hashtag 5 star propus legendare. Dacă dai Instagram. Fac pe Mortis. Nu o să fac nimic. Ba da. Vrei să oprești? Nu. Mai putem să facem încă start. Încă 2 start drop-uri. Că vreau să fac un filmuleț cu legendare. De ce nu am voie să fac canal de YouTube? E simplu. Exact. Da, e greu să faci. Nu e greu. Știu cum să fac like-urile. Te rog, de la tine vreau deja n-am voie să fac canal de YouTube. Toată mi-a trecut scena. Epic! Epic de 2 ori! Da. Mai am 1 de pus. Ce-am? 100. Hai că-l iau pe Mortis. Nu, mai am puțin.
Până le pe Mortis. Și apoi mai trebuie să luăm câteva credite. Nu mai trebuie. Pentru că la 1900 de credite și o fac 3000. Acum iau un dar vezi că putem face ăla. Dar ce bune și la knockout. Knockout pe cum mai mult dată. Îmi place rău. Vreau să zic mai multe lume. Gata. Pasă. Mai am puțin. Ei pe mine? Da. Lele e bună. Este să văd câte credite am. Acum am 1475. Mai am 500. Să vezi că e nebună asta. Nebună seara. Ce ai? Și asta e nu, hai că mine. Poți să joci cu Mortis? Da, vezi că joci cu boți. Nu. Deci ăsta e Switch-ul, nu? Da, nu, ăsta nu e Switch. Colegii noștri pleacă. Nu pleacă. Mi se pare că faci primul gata.